Thomas, atât. Atențiune! De la Becali, 1 milion. Pentru regele Rembo, măi! Și pentru toți verii lui adevărat să trăiască familia. Rembo, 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 Rembo. Ciao, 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 ciao. Rembo, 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 Rembo. Da! Rembo. Una, două, trei, și... Hai, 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 hai. Atențiune, văzut-os. De la Armando, băiatul lui Meclau, fratele lui Piticu de ani de zile. Pentru verii lui ăștia frumoși, bă! După piesa asta, 1, 2, 3, și... Sundește-mă, duce capul, știu să fac din nou măpadul. Una bună de rovere, te scapă de 10 rele. Sundește-mă, duce capul, știu să fac din nou măpadul. Una bună de rovere. Ușor, Soren Savăru. De la Rebaru, Verdinaș până la 100 de euro. Ajută! De la Comal pentru Camil și Brunaru. De la Camil pentru Brunaru. Și toată masa lui să trăiască. Cu stop. Stop. Fac afaceri de tot felul, ca să fiu cu portofelul. Și fac multe combinații, sunt mai deștept ca alții. Și mi-au lângă mine place. Fac afaceri de tot felul, ca să fiu cu portofelul. Și fac multe combinații, sunt mai deștept ca alții. Și mi-au lângă mine place. Pentru Florina lui Bardalian. So, de la Doris. Orchestra. Lacatan, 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 Bulgărească. Așa de la Doris. De la Camil 500. Pentru frații lui să avea 500.000. Să trăiască familia lui. 1 milion.
Pentru sărbătoristul Prunaru, Burgălește. Dani Alunuciu Cămătarul la Mia Muzica. Piticul lângă el să facă o piesă șmecheră. Să meargă! Hai, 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 so! Pentru tatăl meu, Nuciu și Sile. Tata, Sile Cămătarul și Nuciu, tatăl meu. Oamenii care îl iubește pe piticul mult, peste tot, în toată România și Europa! Să nu uităm că avem și pe Jessica aici, la masă, șefa. Pentru Tibi cu respect. De la Tiberis. Pentru Foro. Băiatul lui Foro. Pentru toată familia lui Dudă. Toată familia Buștei. Pentru Mario. Viața noastră și banii lui Noembrie. Pentru Nanea. Viața noastră. 1, 2, 3 și... De la Andrei Buba 2 milioane. De la familia Buba pentru familia Cămătaru. Pentru Dani Alunuciu Cămătar. Pentru Gopo și toată familia lui. Pentru Mihai Lențe și familia lui toată. Și toată lumea prezent în România. Solo! De la Ionel pentru sufletul nostru, Gopo! Lențe și familia lui! Trească băiatul lui! Fata lui Gopo! Și Dani Alunuciu! Și Mihai, fratele lui Gopo, fratele lui, să trească! 1, 2, 3 și... Nu sunt vorbe la mișto, lângă noi este Gopo. Mare, mare și mai mare, ăsta-i șeful frăților. Solo! Auzi ce spune acum? So! La noi nu contează banii, lângă noi este și Dani. De-aia beau și sting amarul, alu șeful Cămătaru. Dacă facem de tot felul, ca să-mi umplu portofel. So! So! De la Paul! De la Paul! Pentru tatăl nostru tuturor, pentru șeful nostru, pentru Sile Cămătaru, 2 milioane! 4 milioane pentru Sile Cămătaru! Cum zice Tudor și Dani Alunuciu, uite-l aici!
Ăștia-i șeful mâniei, cum zice Paul. S-a înjurat pe familia lui dacă să mai naște ca ei niciodată. Pentru Duciu și pentru Șile Cămotaru de la Paul. Șefilor, tată! Separat de 5 milioane pentru... Uite-l pe Dani aici. Da, asta e. Fac afaceri de tot felul, ca să-mi umplu portofelul. Și fac so, de la Jessica. Pentru toată masa asta frumoasă, pentru Alice și Anița, pentru Tudor și toată masa. Fac afaceri de tot felul, ca să... Ultima strofă că ne aruncă ăștia. De la Petre cu mătru pentru ce iubește. Fac afaceri de tot felul, ca să-mi umplu portofelul. Și fac multe combinații, că sunt mai deștept ca alții. Și vreau lângă mine fragil. Fac afaceri de tot felul, ca să-mi umplu portofelul. Și fac multe combinații, că sunt mai deștept ca alții. Și vreau lângă mine fragil.